udat copilul. Unde? Hai să altă parte. Hai să filmăm. Am sărit așa, nu mi-a mers. Am dat în ăsta și am sărit asta și mi-am dat. Ok. Nu dai niciodată. Unde să duce asta? Uite să roata la bicicletă! Mamă, Rock Rider! Ai dat drumul? Nu, trebuie să o bagi cumva. Bunătate, gură, copile!